Bună ziua, bine ați revenit la podcastul Mensev Oamenii Salvează. Vorbim astăzi de un nou episod în care o să abordăm teme din sfera de pediatrie și astăzi alături de noi este doamna dr. Cristina Popescu, medic pediatru, și mulțumesc în primul rând că ai acceptat invitația noastră, Cristina. Salutare, Cristi, și mulțumesc pentru invitație. Cristina, zi-ne un pic de activitatea ta, unde ți-ai desfășurat activitatea, ce background ai pe partea asta și cum ai construit tot ce înseamnă informații din sfera asta de pediatrie. Sunt medic pediatru de 10 ani. Majoritatea timpului l-am petrecut în camera de gardă, mi-au plăcut foarte mult urgențele și mi-a plăcut foarte mult și partea de prim ajutor. Mentorii cu care am lucrat m-au făcut să iubesc partea asta și să fiu tot timpul updatată cu partea de prim ajutor. Am predat studenților, am fost voluntar și am predat prietenilor și acum colaborez cu voi. Pentru cei care nu știu, tu ești unul dintre formatorii Mensev și ești unul dintre formatorii cei mai apreciați, multe cursuri și multe persoane instruite la nivel național. Dacă ar fi să adunăm, noi avem peste 20.000 de persoane instruite până în acest moment, dar o mare parte dintre aceste persoane instruite se datorează și activității tale. Cristina, hai să vorbim un pic pe partea de pediatrie mai mult, să ne axăm. Și spune-mi un pic cum arată urgențele astea medicale din zona ta de pediatrie, având în vedere activitatea pe care ai făcut-o în camera de gardă. Cred că cel mai des m-am întâlnit cu febrele mari, convulsii febrile, insuficiențe respiratorii, plăgi, foarte multe alergii severe și personal n-am avut niciun caz, dar cel puțin săptămânal au venit la mine părinți care au zis: copilașul meu de până într-un an s-a anecat și doamna doctor, haide să vă arăt cum am făcut cu el. Și cum a făcut? Îl iau de obicei de picioare, îl țin cu capul în jos și îl scutură până iese corpul străin. Cred că 99% din părinții care mi-au zis că au rezolvat problema, așa au rezolvat problema. De ce să nu scuturăm copilul cu capul în jos? Ei cumva fac un lucru reflex, ăsta este primul lor impuls. Se folosesc de gravitație și de cele mai multe ori corpul străin iese. Doar că în acest fel poți să provoci o hemoragie la nivel cerebral. Lucru pe care nu ți-l dorești. Plus fracturi, luxații, tot felul de alte probleme. Deci în niciun caz nu asta este metoda de dezobstrucție de cale aeriană. Dar care ar fi metoda de dezobstrucție? La sugar trebuie să luăm sugarul pe antebrațul nostru și cu podul palmei să-i aplicăm 5 lovituri între omoplați, după care îl punem pe celălalt antebraț și îi aplicăm, foarte mare atenție, compresii toracice și nu abdominale la sugar. 5 lovituri interscapulare cu 5 compresii toracice. Vedem dacă a ieșit corpul străin și continuăm cât timp copilul este conștient. Dacă a devenit inconștient, începem să îl resuscităm. Această manevră mai este denumită și manevra sandwich? Exact. Pentru că avem foarte mulți cursanți care ne întreabă de manevra sandwich. Sunt oameni care citesc, sunt oameni care știu și asta ne bucură. Dar de ce nici într-un caz nu scuturăm copilul? Ce se întâmplă dacă îl scuturăm la nivelul creierului? Asta se poate întâmpla, să apară hemoragii, pentru că creierul copilului este firav, oasele sunt moi și orice agresiune poate să provoace hemoragie. O hemoragie la un sugar poate să însemne că pe toată viața el nu va mai fi un copil normal din punct de vedere neurologic. În primii 10 ani creierul se dezvoltă foarte mult și atunci trebuie să îl protejăm cât putem de mult. Am văzut, din păcate, copii care au avut o hipoxie, adică o lipsă de oxigen din diverse probleme și, din păcate, creierul lor nu s-a mai dezvoltat niciodată cum trebuia. Asta înseamnă că, practic, sunt copii care vor avea de suferit. Sunt copii care poate nu vor ști să facă anumite lucruri sau nu vor putea să facă anumite lucruri
poate lucruri normale, lucruri banale. Exact, inclusiv să-și înghită propria salivă, adică sunt copii care devin cu probleme foarte mari. Legumă. Exact, din păcate. Trist, dar din păcate destul de adevărat. Și cazurile astea sunt tot mai frecvente. Așa este și dacă am putea să legăm partea asta și de traumatismul cranian, uite, asta ar fi o altă urgență pe care cred că o aveam săptămânal la camera de gardă când eram. Copii care au venit cu capul spart? Cel mai adesea căzuți din pat sau care au căzut de pe bicicletă, cu rolele, cei mai mulți nu aveau cască. Asta este o altă chestie destul de importantă pe care trebuie să o faci ca și părinte în momentul în care ești cu copilul și mai ales când sunt în primele etape ale învățării de a merge cu bicicleta, cu trotineta, cu rolele, obligatoriu cască. Dacă poți să dai și genunchiere cotiere, cu atât mai bine, dar obligatoriu cască. Dacă copilul să poartă cască, trebuie să vadă prima oară pe adult care are cască. Dacă adultul nu are cască, evident că nu se poartă și copilul. Dar ca să revenim un pic la partea asta de dezobstrucție, circulă pe internet aceste dispozitive de tip LifeVac. Ce eficiență are? Sunt autorizate în România? Voi ca și medici le recomandați? Răspunsul pe scurt este că nu le recomandăm nici noi. Și de ce nu le recomandăm noi? Pentru că nicio autoritate publică europeană, americană nu le recomandă. Nu sunt recomandate pentru că nu au încă studii suficiente. Studiile care s-au făcut au fost făcute pe cadavre și pe manechine, pentru că nu este etic să iei un copil care se neacă și să faci un studiu pe el. Pe lângă asta, necesită timp să iei dispozitivul de unde l-ai pus, să-l desfaci, să-l aplici. Dacă are o problemă dispozitivul, să zicem că 1 la 1.000.000 are o ruptură sau ceva și nu funcționează, ce face acel părinte care s-a bazat cu totul doar pe acel dispozitiv și el nu știe să acorde primul ajutor, să facă dezobstrucția de cale aeriană cu metodele recomandate? Este o mare problemă. Plus, a fost inclusiv au apărut avulsii dentare, deci au scos dinți cu aceste dispozitive, traumatisme de cale aeriană, traumatisme bucale. Și chiar și FDA-ul, chiar am citit acum recent și spune așa: în primul rând, încercați să faceți dezobstrucția prin metodele recomandate de protocoale. Protocoalele după care și noi la MenSafe ne ghidăm sunt cele de la European Resuscitation Council și celelalte protocoale sunt cele de la American Heart Association. Și zice așa FDA-ul, faceți întâi aceste protocoale și dacă cumva aveți acest dispozitiv, dacă nu funcționează protocoalele, ok, puteți să-l folosiți, dar momentan noi nu avem destule studii pentru a le recomanda. Deci, în primă linie, prima dată când un copil se neacă, când un adult se neacă, când oricine se neacă, este manevra Heimlich. Exact. Sau adaptată manevra sandwich la copil, care e tot parte din manevra Heimlich. Dar aceste două manevre sunt manevrele pe care trebuie să le facem obligatoriu în momentul în care un copil are obstrucție severă. Că dacă vorbim de obstrucție ușoară, acolo lucrurile practic sunt mai ușoare pentru noi. Deci nu recomandăm aceste dispozitive, nici noi, nici MenSafe nu recomandă aceste dispozitive pentru că ele practic n-au o autorizație sau o avizare emisă de către cele două instituții care sunt foarte importante pe partea asta de prim ajutor. Hai să povestim un pic, că ziceai mai devreme de aceste traumatisme. Cum arată ele, de câte feluri sunt, dacă le putem să zic clasifica, și cum ar trebui să acționeze un părinte, un adult în momentul în care copilul lui are o lovitură la cap și curge sânge, dar de ce nu să ducem un pic discuția și către zona de adult, că poate și un adult să se lovească la cap din diverse motive. E clar că știm, casca salvează sau cel puțin ajută foarte mult. Eu
ca pediatru, oricum întotdeauna încep cu hai să vedem cum facem profilaxia, cum prevenim aceste traumatisme. Și recomand casca întotdeauna și pentru orice copil. 5 minute a plecat cu bicicleta sau cu rolele, domne, dă-i casca, mai bine. Nu recomand ca un copil să fie lăsat în pat singur dacă părintele trebuie să plece, eu știu, să deschidă ușa la un curier, să închidă focul la mâncare. Pentru că am avut cel mai mic copil pe care l-am primit la camera de gardă care a căzut din pat, avea 2 luni. Nu? Nimeni nu s-ar fi gândit că un copil de 2 luni poate să cadă din pat și atunci recomand părinților, puneți-l pe jos, pe covor, pe mochetă și atunci scăpați de această grijă, nu are cum să pice din pat. Apoi, un alt lucru care este destul de problematic, scaun conform vârstei copilului, scaun auto. Sunt foarte mulți părinți care zic, las că-l pun în scaun auto pe autostradă, că în oraș ce se poate întâmpla? Uite, eu cel mai grav accident pe care l-am avut accident de mașină, l-am avut la 5 minute de casa mea din București. Mașina a fost făcută aproape zob, noi n-am pățit nimic, dar da, a intrat noi o ambulanță pe verdele nostru, în fine, asta s-a întâmplat. Dar vreau să zic că... Mă gândesc că ați avut centură. Exact, noi am avut... Dacă nu avea centură. Exact, dacă nu aveam centură era o mare problemă, că, în fine, mașina a fost lovită tare și ne-am învârtit, deci chiar a fost un accident rău. Sau uite, am avut... Tot așa, la camera de gardă a venit un băiețel de 10 ani care mersese cu bicicleta fără cască și a căzut, s-a lovit la cap. Inițial, când l-am primit la camera de gardă, băiețelul vorbea cu noi, era totul în regulă. L-am ținut un pic în monitorizare, plus până i-am făcut fișa, până ne-am ocupat de el, în 15 minute, băiețelul nu-și mai recunoștea tatăl, că cu tatăl venise, era foarte agresiv, era complet ciudat. De ce? Pentru că în acest timp creierul lui s-a inflamat, a făcut edem cerebral și a fost o problemă. Adică a trebuit să-i punem medicație pentru asta, a trebuit să îl expunem la radiații, să-i facem UCT. Vreau să zic câte lucruri se pot întâmpla. Acum, cum reacționăm atunci când totul se întâmplă? Pentru că copiii sunt spirit. Da. Uneori și dacă am încercat să-i punem așa într-un bol de sticlă, cred că și acolo s-ar lovi. Ar merita să fie puși pe rotițe în asta de șoricei. Da. Ce facem? Așa cum încercăm să facem și noi și să învățăm și la cursurile noastre de prim ajutor. Prima oară verific stare de conștiință, verific respirație. Mă uit să văd dacă are o hemoragie severă de care trebuie să mă ocup și aceste lucruri sunt, să zic, baza. De cele mai multe ori în accidentele astea minore, în traumatismele minore, nu se întâmplă să rămână copilul inconștient sau să nu respire. De obicei, problemele astea sunt la accidentele auto sau... Bun, deci am verificat aceste lucruri. Apoi trebuie să mă uit la copil și să văd, își mișcă fiecare membru, adică știe cine sunt eu, știe ceva legat de ce se întâmplă și de cele mai multe ori am puțină grijă, adică îi pun gheață la locul loviturii, dar niciodată direct pe piele și trebuie urmărit copilul undeva 48-72 de ore să vedem dacă vărsătura și durerea de cap foarte importante sunt semne că, din nou, există acolo un edem cerebral, adică s-a umflat creierul sau a apărut o hemoragie care poate să pună probleme. Mă uit să văd dacă curge vreun lichid din urechile copilului, că și asta înseamnă traumatism. Cum ar trebui să arate lichidul care curge din ureche? Orice lichid din ureche, exact. Că normal nu avem decât cerumenul normal pe care toată lumea știe, dar orice lichid care curge din ureche, să zicem că sânge de obicei ar fi într-un traumatism, trebuie să mergem urgent. La spital, da. În principiu, astea sunt, adică să vedem starea generală a copilului. De multe ori am avut copii care au avut un traumatism cranian și cam 2-3 zile veneau părinții cu ei la camera de gardă că făcuseră febră.
de obicei n-are legătură febra, dar era o panică. Era o panică. Exact, era o nouă viroză. Practic, febra, ți-am zis, de obicei nu are legătură, dar în principiu lucrurile astea le urmărim la un copil care a căzut și s-a lovit la cap. Dacă îl doare foarte tare capul, dacă varsă, dacă își menține echilibru, și asta ar putea să fie o problemă, sau are tulburări de vedere. Cam astea sunt lucrurile pe care le... Deci dacă se întâmplă treaba asta și practic vedem unul dintre simptomele pe care le-ai descris mai devreme, clar trebuie imediat să mergem, da, sau chiar să chemăm ambulanța sau să mergem cu copilul grav. La spital. Da. De preferat ar fi poate să chemăm ambulanța în astfel de cazuri ca să facă o trăiere și copilul să vină pe un flux normal la spital. Dar este o întrebare pe care am pus-o și lui Andu și este o întrebare pe care am pus-o și lui Adi și te întreb și pe tine: câte din urgențele medicale pe care le-ai avut la spital nu sunt urgențe medicale? Adică oamenii nu ar trebui să vină la spital. 95%. Ok, deci ai bătut procentul. Da, cam așa. Ok, deci asta înseamnă în practică dacă ar exista o cultură medicală mult mai bine dezvoltată, dacă oamenii s-ar interesa un pic despre cum arată viața când am un copil, dacă ar investi în niște cursuri de prim ajutor, de ce nu, fără a se înțelege nimic la mijloc, cursuri de puericultură foarte utile și foarte facile. Practic oamenii poate n-ar mai veni la spital pentru orice problemă care nu este o urgență medicală. Așa este, da. Chiar asta este realitatea. Acum înțeleg că părinții se panichează repede, cu cât copilul este mai mic, cu atât panica este mai mare. Mai mare. Dar nu știu cum părinții noștri reușeau să aibă atâta grijă și să nu ne ducă la spital, dar unele lucruri sunt așa de bun simț. Adică copilul vine la ora 2 noaptea sau la 3 noaptea, care are o ciupitură sau că îl mănâncă ceva. Sau am primit tot așa la 3 noaptea, care are o bătătură în picior. Cătușește de 3 săptămâni și m-am săturat și n-am găsit programare la medic. Că îl doare burta de 3 luni jumate. Ce situații delicate. Exact. Și știi care e problema cea mai mare? Problema cea mai mare că eu nu mai fac gărzi acum, dar doctorii care fac gărzi, ei au nevoie atât de energie fizică cât și de energie psihică ca să trateze urgențele adevărate, pentru că ne vin și urgențe reale. Evident. Și atunci, când ai cam 200 de prezentări, 200 și ceva de prezentări în 24 de ore câte aveam în camera de gardă, ești atât de obosit că uneori e posibil să mai pierzi ceva din vedere. Atunci... Deci, cu alte cuvinte, tu zici că dacă fluxul ăsta continuă așa de prezentări în urgență, de oameni mulți care vin în urgență, practic e posibil ca și medicii să greșească. Până la urmă sunteți oameni. Suntem oameni, exact. Și n-ai cum să fii perfect. Da, noi încercăm să vedem fiecare copil foarte bine, mai ales dacă ești foarte obosit, verifici din nou rețeta pe care ai dat-o, verifici, poate ei lua de 3 ori, măsori saturația, să vezi oxigenul, că nu mai știi sigur dacă ai măsurat-o, sau încercăm să facem, dar exact, suntem și noi oameni și ce se întâmplă? Cât ești mai obosit, da. Care este temperatura pe care trebuie să aibă copilul ca să fie ceva alarmant? Depinde de vârstă. Ok. Febra se consideră până la 3 ani măsurată în funduleț peste 38 de grade și peste 3 ani trebuie să o măsoare părinții la nivel axilar, la sub braț, același lucru, peste 38 de grade. Dacă copilul, de exemplu, are sub 3 luni, atunci orice febră automat trebuie să meargă să se prezinte la medic. Deci nu există excepție. Un copil mic cu febră trebuie să-l vadă cineva. La copilul mare, sau nu, hai să zicem așa, o febră alarmantă este și atunci când copilul nu se simte bine. Dacă vezi un copil care are 40 de grade, dar el aleargă prin casă, mănâncă, bea lichide, umple la fel de mult scutecele, în principiu nu e ceva grav. La copil, asta să zic că ce-mi place mie la pediatrie este că pot să simt urgența din starea copilului. Văd că el, nu știu, este foarte somnolent sau extrem de agitat.
atunci este o problemă de starea asta generală și în principiu peste 39 este, să zic, un semn de exclamare, dar depinde foarte mult de vârsta copilului și de starea lui generală. Așa le spun și pacienților mei, dacă starea generală a copilului e bună, dacă nu are, eu știu, o erupție ciudată pe corp, atunci, dacă respiră normal, atunci nu vă faceți probleme. Trebuie să mergeți la consultație, nu trebuie să mergeți la camera de gardă în aceste condiții. De la febră mare, care este limita în care copilul se poate duce într-o criză convulsivă sau criză febrilă? Da, convulsia febrilă poate să apară la orice temperatură. Ok. Este ceva ce ține de genetica noastră și într-adevăr foarte mulți sau majoritatea părinților sunt panicați de apariția unei convulsii febrile și încearcă să fie foarte agresiv cu medicamentele de febră ca să prevină această convulsie. Cum încerc eu să-i liniștesc pe părinți? Convulsiile febrile de obicei sunt genetice. Cineva în familie, părinți, unchi, mătuși, verișori, frați, surori, au avut și ei convulsii febrile de obicei. Dacă copilul a trecut peste, apropo, apar între 6 luni și 5 ani, și de ce apar? Pentru că copilul atunci are o imaturitate a creierului și atunci este normal să nu reziste la această temperatură. Deci pot să apară oricum, dar dacă a trecut deja de un an și nu a apărut o convulsie febrilă, aș zice că puțin probabil să mai apară. La prima convulsie febrilă, întotdeauna recomand părintelui să meargă cu copilul la spital, pentru că ei nu știu să facă diferența între o infecție la nivel nervos, la nivelul sistemului nervos, sau o convulsie febrilă simplă. Și atunci mergeți cu copilul la medic să fie văzut, să vă spună dacă totul este ok. Un alt lucru prin care încerc să calmez, să liniștesc părinții, este faptul că de obicei convulsiile febrile simple nu lasă nicio problemă din punct de vedere neurologic. Nu au nevoie de tratament. Nu înseamnă că este un copil cu epilepsie. Deci sunt niște lucruri care sunt destul de benigne, destul de limitate și nu sunt ceva grav, deși chiar și eu ca medic, de câte ori văd un copil cu convulsie, recunosc că e așa o adrenalină, o ușoară panică, știi, care te cuprinde și atunci trebuie să... Că e ceva evident. Exact, pentru că orice om cu o convulsie are un comportament ciudat, agresiv și atunci și îl vezi că nu respiră, îl vezi că se albăstrește la față, e ceva acolo, știi, care te deranjează. Cât timp durează o criză febrilă? De obicei, ele se împart în două, convulsii febrile simple și convulsii febrile complexe. Cele simple durează sub 15 minute și afectează întreg corpul, adică avem mișcări necontrolate la nivelul întregului corp. Cele complexe durează peste 15 minute și de cele mai multe ori le numim focale, în sensul că este afectat un singur membru sau doar jumătate din corp. Okay. Cele simple sunt autolimitate, trec singure de obicei, dar unii părinți primesc acasă un tratament, supozitor cu diazepam, care se poate, bineînțeles, administra de la a doua convulsie febrilă, părintele l-are acasă și atunci, ca să stea liniștit, îi administrează acest supozitor și copilul, de cele mai multe ori, imediat se oprește convulsia. Dar să presupunem așa, suntem acasă, nu avem încă tratamentul la noi, a început criza convulsivă, criza febrilă sau criza convulsivă. Da, convulsia febrilă. Ce putem să facem? Numărul 1, să nu ne panicăm. Ok. 2, ce rugăm noi părinții, pentru că uneori convulsia febrilă seamănă cu frisonul și atunci rugăm așa, dacă sunt mai multe persoane în casă, vă rog să filmați, să ne dăm noi seama de fapt ce a fost. A fost convulsie, a fost frison? Apoi trebuie să pună ceva moale sub capul copilului și să îndepărteze orice corp, orice lucru care ar putea să-l lovească în continuare, să-l traumatizeze și, deși e greu de făcut, să aștepte. Altceva să nu facă.
Apropo de convulsii, sunt foarte multe mituri. Ce fac unei persoane cu convulsii? Și părinții mușcă copiii de deget, îi înțeapă în lobul urechii, îi țin strâns ca să oprească convulsia, lucru care nu se întâmplă. Tot felul și apropo, bagă ceva în gura copilului ca să nu își înghită limba. Asta este cel mai, să zic, lucru de care eu mă feresc și încerc să îmi învăț atât pacienții cât și cursanții. Vă rog din toată inima, nu băgați nimic în gura copilului care are o convulsie, pentru că limba nu se înghite niciodată. Ea este foarte bine prinsă la baza gâtului și nu are cum să-și o înghită. Dacă vă băgați dumneavoastră degetele în gura copilului, e posibil să rămâneți fără ele. Dacă băgați un obiect dur în gura copilului, îi puteți rupe dinți, îi puteți traumatiza orice de la nivelul gurii și atunci gândiți-vă, dacă aveți un copil care face anual o convulsie febrilă, rămâne fără câți dinți în 5 ani. Pe toți. Exact, adică sunt lucruri care se întâmplă extrem de des și pe stradă și încercăm să le combatem și să nu se mai întâmple aceste lucruri. Deci asta e din sfera de mit. Exact. Da? Când avem o criză convulsivă, o criză febrilă, pe care nu introducem nimic în gura lui, nu luăm copilul în brațe, practic lăsăm copilul să-și termine criza. După ce se termină criza, trebuie să evaluăm pacientul. Dacă respiră, să-l punem într-o poziție laterală de siguranță. Exact. Dacă nu respiră, Doamne ferește, trebuie să începem resuscitarea. Dar pentru asta, ca să faci acești 2 pași sau aceste 2 direcții, trebuie să cunoști niște noțiuni de prim ajutor. Și am mai demontat un mit, încă o dată, că practic acest mit l-am demontat până acum la fiecare episod, nu ne putem înghiți limba. Exact. Noi de-aia avem aici și un dispozitiv foarte ajutător și intuitiv, care îți arată practic ce se întâmplă într-o situație de genul ăsta. Deci să zicem că pacientul într-o criză convulsivă este așa. Partea albă este limba. Nu? Adică sub forma să zicem că pacientul nu poate să respire. Dar noi dacă am face hiperextensia capului, adică am dat capul pe spate, inima vine într-o poziție neutră. Și căile respiratorii sunt libere și pacientul dacă respiră, dacă nu respiră, trebuie urmat protocolul de resuscitare. Da, super. De unde vine mitul ăsta că se înghite limba? Atunci când nu suntem conștienți, musculatura noastră își scade tonusul și atunci limba poate să-mi acopere calea aeriană, pentru că ea cumva alunecă la nivelul căii aeriene, și de asta și folosim poziția laterală de siguranță, punem persoana respectivă în lateral și atunci cumva limba, conform gravitației, nu mai cade, nu mai astupă calea aeriană. Plus, nu știu dacă acum mai sunt, dar în trusa auto exista pipă ghedel, care o puteai folosi ca să previi acest lucru. Dar de înghițit, efectiv, să ajungă în burtă, nu uite, se poate. Chiar la ultimul curs acum mi-a zis cineva că a avut o persoană care a leșinat și a luat o foarfecă și a prins limba cu foarfeca și așa îi ținea limba. Eu inițial am crezut că vorbește de o pensă. Poate dacă era o pensă era mai bine. Nu, mi-a foarfecă normală. Am fost uimit. Asta n-am auzit-o. Da, deci cu foarfecă a zis că i-a ținut limba ca să nu se înghită. Bun, asta este doar ceva dintr-o bucătărie mult mai largă pe partea asta de povești reale, de altfel, în care oamenii au acționat haotic, n-aveau noțiuni de prim ajutor și mulți au făcut mai mult rău. Important este că au intervenit, dar sigur că ar trebui să intervii și corect. Bun, deci nu înțăpăm pacientul, nu-l pișcăm de ureche, nu-l mușcăm de deget într-o criză febrilă, pentru că nu se poate întâmpla nimic. Dar știi cumva de unde pleacă acest mit de a-l mușca de deget? Nu. Nu? Cel puțin în zona asta de vest, se zice în felul următor, că în momentul în care îl muști de degetul mic, transmiți un impuls nervos la nivelul creierului și creierul oprește criza. Ca și cum creierul zice, ok, a venit un impuls, mi-a dat semnul că trebuie să opresc. În realitate nu este medicina asta chiar așa de ușoară, de aia nu trebuie să facem aceste mituri și de aia trebuie să lăsăm omul să-și termine criza, după ce se termină criza să evaluăm pacientul. Bun, deci am mai demontat încă un mit. Nu mușcăm de deget. Super. Ok.
În momentul în care copilul este mic și merge așa spre vârsta de copil, de adult, trebuie să facem și analize medicale la ei. Da. Și sunt foarte multe situații și tot mai dese pe care le-am văzut și eu, în momentul în care recoltezi copilul, leșină. Bun, că se poate întâmpla să leșine și tata, asta este altă poveste, dar se întâmplă să leșine copilul. Ce facem când leșină un copil și de ce nu când leșine și un adult? Deci, în primul rând, ce facem și în al doilea rând, dacă diferă abordarea? Da. În primul rând, știai că putem să prevenim leșinul? Dacă simțim. Nu. Deci dacă simțim că ne e așa cu rău, putem să prevenim leșinul printr-o manevră în care creștem fluxul de sânge la nivelul creierului. Okay. Și cât suntem în picioare, ne încrucișăm picioarele, le încordăm și în felul ăsta creștem fluxul de sânge din creier. Sau ne ghemuim, încordăm picioarele, același lucru. Și o a treia metodă este să tragem foarte tare așa de mâini. Este mai puțin eficientă, dar are aceeași idee. Creștem fluxul de sânge. Deci dacă simțim la început, cei care am leșinat, eu am leșinat de mai multe ori, putem să facem lucrul ăsta și prevenim leșinul. Ok. Apoi, dacă simțim totuși că ne e rău, ce putem să facem este să ne întindem pe jos și să ne ridicăm picioarele, le sprijinim de un perete, le punem peste ghiozdan, același lucru, același efect, să creștem fluxul de sânge de la nivelul creierului, respectiv oxigenarea și să nu mai ne pierdem starea de conștiință, că de fapt asta este leșinul. Ne scade tensiunea arterială, scade fluxul de sânge de la nivelul creierului și scade oxigenarea. În felul acesta apare leșinul cu pierderea stării de conștiință. De obicei, la copil, leșinul nu este ceva grav. Dacă n-ai un adult, te poți gândi că de fapt are probleme și cu inima, adică sunt alte probleme acolo. Și bineînțeles, dacă și-a pierdut starea de conștiință, dar respiră, poziția laterală de siguranță. Chiar recent veneam de la un curs în București și așteptam tramvaiul și era un adolescent care, săracul, văd așa moale și l-a pus mama lui în fund și toată lumea era acolo cu sticle de apă. Dă-i cu apă pe față, dă-i să bea apă. Și le-am zis așa, eu sunt destul de rea la chestia asta, vă rog frumos să mă lăsați în pace că sunt medic și știu ce am de făcut. Și am întrebat pe băiat, care e problema? Și așa, nu mai văd și mi-e foarte rău. Și m-am gândit, ok, nu mai vede, deci urmează să-și piardă starea de conștiință, așa că l-am întins pe jos și am pus picioarele pe mine. M-am pus eu jos și i-am ridicat picioarele. În 30 de secunde băiatul era foarte bine, deci nu și-a mai pierdut starea de conștiință. Dacă își pierdea starea de conștiință, l-a și pus în poziția laterală de siguranță. Dar asta e, deci era să fiu și bătută, da, de cei din jur care nu că trebuie să-i dăm apă, nu că trebuie să-i dăm cu apă pe față, să-i dăm să bea, etc. Asta este o situație și este un fenomen tot mai des întâlnit în România de oameni care vor să acționeze în situații de prim ajutor, medici, asistenți medical, paramedici, oameni cu pregătire medicală și din păcate nu sunt lăsați să intervină pentru că alții știu mai bine ce este de făcut. Să știi că la majoritatea cazurilor la care mergem pe partea de ambulanță, avem astfel de probleme. Când situația o cere, colegii mei, comandantul de echipaj în cazul ăsta, cheamă și în sprijin o mașină de jandarmerie, de poliție, tocmai pentru a preveni și a limita oamenii cu diverse dorințe, ca să nu zic altfel, de a interveni și a face mai mult rău. De exemplu, de ce să nu uzi un pacient? Pentru că dacă l-ai udat, de exemplu, și pacientul intră, să zicem, într-un stop cardiorespirator și ai avea un defibrilator la îndemână, ca să folosești defibrilatorul, prima oară trebuie să ștergi pacientul. Da? Deci, practic, îmi dai de lucru și îngreunezi și mai tare starea pacientului și timpul de intervenție. Deci nu trebuie să uzi un pacient niciodată pentru că nu are nicio justificare medicală. Plus că, uite ce am văzut eu odată în spital, o fată a leșinat și cineva i-a aruncat efectiv un pahar cu apă pe față, ea l-a aspirat și a început să tușească. Deci, pacient inconștient, i s-a aruncat apă pe față, nu mai are reflexul acela de a opri lichidul să ajungă unde nu trebuie și i-a aspirat și a început să tușească. Deci, poți să-i faci mult mai rău dacă nu știi să acorzi primul ajutor cum trebuie. Ok.
Ce facem când apare erupția asta dentară, care la copii începe să fie foarte problematică? Erupția dentară apare la fiecare copil. Ok. Deci, da, și majoritatea sunt așa, pot să fie așa subfebrili, să aibă scaunul mai modificat, să fie mai mofturoși la masă și toți vor să bage ceva în guriță, să roadă diverse lucruri. Și atunci noi le recomandăm părinților să țină, morcovul la frigider, un morcov mare, și să-l dea să-l roadă în felul acesta. El își hrănește nevoia asta de a roade ceva și este și rece și atunci calmează. Sau mai ales noaptea, dacă copilul nu poate să doarmă, este extrem de supărat, le recomand să dea ceva, un medicament de durere, paracetamol, ibuprofen. Ceea ce trebuie să știe părinții este că la erupția dentară nu apare niciodată febră de 40 de grade, pentru că adeseori sunt întrebat asta. Poate să fie febra de la dinți, de obicei nu. 40 de grade te gândești la altceva, nu te gândești la o erupție dentară. Și sunt tot felul de geluri din astea cu care îi putem ajuta pe copii, doar că este ceva pe care părinții trebuie să-l știe. Gelurile care conțin lidocaină pot să facă rău unui copil și atunci e de preferat să nu le folosim sau să le folosim în cantitate foarte mică. Ok. Da. Okay, asta e bine de știut și chiar e o informație foarte, foarte vitală. Dar să zicem, de exemplu, că copilul mănâncă ceva sau este vaccinat cu ceva și încep să apară niște bubițe pe corp, niște puncte pe corp, niște pete. Ce trebuie să facem atunci? Erupțiile cutanate, adică bubițele pe corp, sunt, cred că, în top 3 motive pentru care vin copiii la camera de gardă sau chiar și la pediatru în ambulator. În primul rând, trebuie să recunoaștem puțin aceste erupții. Cred că orice părinte ar trebui să știe cum arată varicela, faptul că bubițele au lichid și atunci sunt ușor de recunoscut, că apar și la nivelul scalpului, absolut oriunde, în gură, oriunde pot să apară bubițele de varicel. Un părinte care vede că copilul lui are febră, poate tușește puțin și are bubițe la care eventual se și scarpină și sunt cu lichid, ar trebui să știe, domne, asta este varicelă. Nu duc acest copil la o zi de naștere astăzi, da? Că atunci toată lumea va avea aceeași problemă. Apoi, să zic, mai sunt erupțiile care sunt singulare sau adică ciupiturile. Ai o singură ciupitură, atunci și de obicei părinții mă întreabă, dar de la ce crezi că ar putea să fie? Nu știu, că nu sunt chiar atât de... Adică văd și o ciupitură, nu pot să-mi dau seama exact de la ce insectă sau apărut, dar dacă este o singură bubiță, ori l-a înțepat ceva, ori singurul lucru pe care trebuie să-l observ este să nu apară anafilaxia, reacția alergică severă. Ok. Și dacă apare? Dacă apare, atunci 112 rapid, pentru că este ceva amenințător de viață. Anafilaxia este o urgență medicală în care, practic, dacă nu am medicamentul salvator de viață, adrenalina, șansele de supraviețuire sunt extrem de mici. Unde putea să avem adrenalină? Copilul care a făcut odată anafilaxie va primi de la medic o rețetă și să-și cumpere EpiPen. EpiPenul este o seringă preumplută cu adrenalină, cu cantitatea necesară, care se injectează în lateralul coapsei prin haine intramuscular, dacă apare această situație. Acum, la prima anafilaxie, din păcate, doar salvarea, 112 rapid și să vină cât mai repede. Altfel, putem noi să deschidem toate hainele care l-ar putea strânge. Eu știu, dacă are lanț la gât sau ceva, să punem copilul într-o poziție confortabilă, eventual să ridicăm piciorușele, că anafilaxia este una dintre situațiile în care scade tensiunea. Dar adevărul este că fără adrenalină nu supraviețuiește dacă este o reacție alergică severă. Ok, deci adrenalina salvează. Exact. Și EpiPen-ul face minuni. Exact. Dacă l-am
avea la îndemână. Recomand să existe EpiPen în fiecare grădiniță, creșă din România? Da, acum nu știu exact... Preventiv. Da, și în majoritatea locurilor în care am predat eu cursurile de prim ajutor aveau în trusa de urgență aveau și EpiPen. Problema este că este scump și adrenalina expiră. Atunci când expiră nu mai poți folosi. Dar, din punctul meu de vedere, ar merita să existe, deși realmente anafilaxia este rară. Dacă nu este vorba de un copil de care părintele să anunțe, domne, copilul meu are alergie severă la alune și are și brățară sau lănțic și atunci nimeni din clasă nu mănâncă acel lucru sau clar copilul știe sigur și nu ia nimic, nu testează nimic de la niciun copil. Altfel sunt destul de rare situațiile. Uite, eu în 10 ani am văzut la camera de gardă o singură dată anafilaxie. Ok. Da. Bun, deci asta ar fi un caz și o altă urgență de erupție ar mai fi așa. Când copilul are multe bubițe pe corp, trebuie să vedem dacă este o erupție gravă, cu potențial grav, sau o erupție normală, să zic că copilul are foarte multe boli virale în care apar bubițe, extrem de multe, pe lângă toate bolile copilăriei pe care le știm. Putem să facem așa, luăm un pahar gol, apăsăm la locul erupției și vedem dacă în timp ce apăsăm dispare și după ce luăm paharul reapare erupția. Okay. Ei, asta este un semn bun. Dacă dispare și reapare, bineînțeles, eu ca medic doar apăs cu degetul meu. Apăs, văd dacă dispare și reapare. Deci ăsta este un semn bun. Dacă nu dispare erupția respectivă, înseamnă că acolo este o sângerare. De fapt, asta este problema. Dacă este sângerare cu febră, de obicei le recomand părinților la cursul meu de prim ajutor, acum mergeți la camera de gardă sau sunați la 112. Deci nu vă mai schimbați din pijamale sau așa, nu faceți rucsac de internare copilului. Acum, în secunda asta, mergeți la camera de gardă. Pentru că erupția asta, care se numește purpură cu febră, este o infecție severă, infecție meningococică, care, dacă nu ajungi rapid la spital cu copilul, poate fi gravă. Exact. Este cu potențial foarte grav. Sau dacă ai această erupție care nu dispare și nu ai febră, de obicei le recomand astăzi mergeți la spital. De ce? Pentru că asta înseamnă că este o problemă de coagulare a sângelui și deci același lucru mi-arată aceste puncte, îmi arată hemoragii. Și atunci normal, trebuie să vedem care este problema. Ok. Deci, practic, am aliniat și partea asta de alergii, cum ar trebui să procedăm. Da, cât de obositoare sunt gărzile pentru un medic pe partea asta de urgențe? Nu știu ce să zic. Aș vrea să răspund la întrebarea asta, dar nu cred că am cuvinte. Deci au fost gărzi. De obicei, după ce lucram, noi, acum s-au mai schimbat lucrurile, dar am lucrat, uneori făceam o gardă de 24 de ore și după aceea intram în tură la compartimentul de prime urgențe încă 8 ore. Erau pacienți care veneau a doua zi, deci veneau, să zic, duminică și seară și a doua zi se prezentau din nou și mă întrebau, tot aici sunteți? Tot aici sunt. Deci după gardă nu mai vreau să mai vorbesc cu nimeni, nu mai puteam efectiv. Și am avut gărzi, atât eu cât și colegii mei, când efectiv ne bușea plânsul după gardă de cât de obosiți eram, nu știu, și de cât de... Nu e numai oboseala cazurilor, e și faptul că erau părinți care efectiv te făceau în toate felurile și... În fine, am avut multe povești în gardă cu nenorociților. Ce faceți? Stați și vorbiți în timp ce noi așteptăm? Sau de ce beți cafea? Sau apă? De ce? Sau de ce ați mers la toaletă? Sau... Trebuie să faceți pe voi. Da. Pampers. Da, foarte grele gărzile peste tot, nu doar în pediatrie, dar pediatrie, nu știu, ți-aduc așa
o încărcătură emoțională și noi când plecăm din gardă, nu știu dacă părinții înțeleg chestia asta, dar noi toate cazurile, mai ales cazurile grele, le luăm cu noi și începem să le restudiem acasă. Am făcut asta, e ceva ce am uitat, e ceva ce n-a mers bine. Nu mai zic decesele, adică decesele nu le poți uita niciodată. Știi cum erai îmbrăcat în ziua respectivă. Câte ai avut? Am avut, să fie pacientul meu, am avut un deces în primul an de rezidențiat. Avea 8 luni de zile. Și a fost unul din cazurile astea, a fost purpură fulminans, adică sepsis cu meningococ. A fost o infecție, a fost